Emisiune prezentată de Polyform, Home Lux, Pastel Ceramica, Alumil, eficiență termică și confort. Să fie sustenabil nu mai este un concept revoluționar. Sustenabilitatea s-a mutat încet de la caracteristicile adăugate la o cerință de bază în proiectarea obiectelor de mobilier, dar și în designul de interior, în general. Despre acest lucru, dar și despre alte subiecte frumoase discutăm astăzi la Casa Magazin. Bună dimineața, eu sunt Victor Grosu și mă bucur că vă reîntâlnesc. Haideți să vedem care sunt subiectele ediției. Astăzi la Casa Magazin, amenajare rezidențială în tendințe. Noi tehnologii pentru spațiile office. Bucătării la modă. Sculpturi kinetice din piese auto. Timișoara, eveniment dedicat arhitecților și designerilor de interior. Articolele sustenabile prietenoase cu mediul devin o prioritate în 2023 sau cel puțin aceasta a fost direcția prezentată la Stockholm Design Week. Tendințele de design interior recomandă produsele reciclate, artizanale și zero waste. Târgul de mobile de la Stockholm a revenit la începutul acestui an după o pauză impusă de pandemie și a prezentat ultimele inovații în materie de design interior. Unele dintre cele mai evidente direcții pe care această industrie le are în vedere sunt starea de bine și sustenabilitatea. Astfel, pentru spațiile office au apărut noi obiecte de mobilier care ajută la stimularea productivității, dar și la reducerea stresului la locul de muncă. I am furniture designer and I am working from this chair is now about 20 years old. I am working with this product soon 20 years, but nowadays we have also, we say that the furniture, not boxes, and we deliver all pieces in Europallet. You have no installation. You take off from pallets and plug in and ready. We have big market nowadays for like this product. They go. Ce sunt podsurile office? Un pod de birou este practic o cabină sau, mai bine zis, o cameră în cameră care oferă birourilor spații de întâlnire acustice, cum ar fi poduri pentru săli de ședințe, cabine de lucru și cabine telefonice de birou. Podurile pentru birouri sunt o alternativă excelentă la soluțiile tradiționale de compartimentare a spațiilor office. We think that it suits a lot of target groups, but primarily maybe big offices who are working with activation offices, with not cell offices. So you need an area where you can come back and recover yourself in a nice way. Mai mult, există produse care vin cu un sistem revoluționar prin stimularea productivității, dar și a reducerii stresului. De exemplu, această companie finlandeză a dezvoltat un astfel de pod utilizat mai întâi de către armata finlandeză. Cabina vizează activarea neuronilor prin vibrații de joasă frecvență. It's a furniture with inbuilt low frequency vibrations that affects your body in a very fantastic way. It affects your autonomous nervous system, so you can activate your parasympathetic nervous system, which calms you down, and you can also affect your sympathetic nervous system, which activates your body. NAP afectează mecanismele de relaxare și recuperare printr-o tehnologie nouă și s-a dovedit că ajută la recuperarea fizică și mentală. It's very individual, but if you use it 3-4 times a week, and the programs are between 10 and 40 minutes, so depending on what you want to achieve with your body, that's the time range. This is a Finnish product, and it's been developing for some 12 years, and we have a lot of evidence and researches done about it. Podul stimulează țesutul senzorial prin eliberarea unor vibrații blânde care activează sistemul nervos parasimpatic și face organismul să intre într-o stare meditativă care duce la relaxare. It has been on the market now 3 years. You launched on the Finnish market. First in
in Finland, but actually at the Orgatec exhibition in Germany. Designul de mobilier continuă să împrumute din natură forme organice în linii mai puțin dure. Astfel se estompează granițele dintre spațiile rezidențiale și cele office, iar accentul este pus pe confort și starea de bine. Deschidem ediția de astăzi cu un nou proiect de amenajare contemporană realizat de Mihaela Tampiza și Sorana Lero. Dacă ar fi să dăm un nume acestei amenajări, i-am spune cubul. De ce? Simplu, pentru că în centrul atenției se află o scară care a fost transformată într-un element sculptural. Este vorba despre un duplex din capitală, care este și cel mai nou proiect de design interior realizat de Mihaela Tampiza și Sorana Leru. Bună ziua! Bine ați venit! Suntem astăzi într-un apartament cu o suprafață desfășurată de 130 de metri pătrați de tip duplex, ceea ce înseamnă că se desfășoară pe 2 etaje. Cum numim noi coloana vertebrală a casei, o reprezintă, bineînțeles, scara. Iar în acest caz, dezvoltatorul ne-a lăsat o scară într-o stare precară, de aceea am ales să realizăm din acest element cheie un punct cu adevărat spectaculos și o scară instagramabilă, astfel încât să poată fi vizibilă din fiecare colț al casei. Amenajarea, realizată într-un stil minimalist contemporan, a pus accent pe suprafețe clare, cu o paletă cromatică neutră în tonuri de gri închis, antracit și negru, evidențiate de lemnul natur al parchetului. Am utilizat întregul spațiu de depozitare din jurul scării. Astfel, în prezent avem o bibliotecă deschisă care dă către zona de living, un spațiu de depozitare complet închis cu uși riflate care dă către zona de dining, iar în interiorul scării avem o ușă secretă care dă către o debara, un adevărat spațiu extrem de generos, utilizat astfel în prezent. Scara, realizată dintr-o structură metalică rezistentă, a primit o balustradă de sticlă, iar treptele au fost îmbrăcate în lemn de stejar în ton cu întreaga amenajare. Astfel, scara este un cub care leagă cele 2 etaje și poate fi vizualizat atât din living, dar mai ales din dormitor. Am optat pentru demolarea parțială a peretelui din dormitor și l-am transformat în unul complet vitrat, cu sticlă panoramică, astfel încât să putem vedea elementele cheie și, practic, partea cea mai interesantă a casei, supanta, aflându-ne chiar în zona de relaxare. Aceleași linii simple au fost menținute și în dormitor, un spațiu care te invită la relaxare, al cărui focus este patul matrimonial, scos în evidență de un perete de accent în tonuri de gri, antracit și ruginiu. Biroul, amplasat la etaj, păstrează cromatica închisă din restul casei. Aici a fost creat un spațiu de lucru bine organizat, cu depozitări generoase și o canapea extensibilă pentru oaspeți. Zona de zi, aflată la parter, este un open space generos, a cărei înălțime a fost pusă în valoare atât prin elementele de decor, cât și prin corpurile spectaculoase de iluminat. Canapeaua modulară, într-o culoare caldă de gri, estompează contrastele date de mobilier și delimitează living-ul de celelalte spații. Un alt element de interes care polarizează în jurul scării este zona de dining, care este compusă dintr-o masă din lemn brut, prelucrată și cu o inserție epoxidică într-o culoare turcoaz în mijlocul acesteia, astfel încât să ne ducă cu gândul la un râu. Zona de bucătărie nu dispunea de spații de depozitare foarte mari, însă am ales să venim în completarea acesteia cu o insulă în care am reușit să integrăm inclusiv un frigider de vinuri. Datorită înălțimii mari, toate perdelele și draperiile pot fi acționate prin telecomandă printr-un sistem automatizat. O cerință specială a fost asigurarea spațiilor de depozitare, lucru care s-a pus în practică prin peretele flancat cu depozitări de la intrare și până în living. Un element important în zona de intrare în acest apartament era holul de acces. Pentru că era un spațiu extrem de îngust și lung, am optat pentru crearea unei iluzii optice, astfel încât să putem dilata spațiul. Astfel, noi ne-am gândit să amplasăm 2 leere separate de oglindă, una fumurie și una clară. Barul cu uși de tip pocket doors este un element surpriză care a fost integrat în zona de dining. Băile nu fac nici ele notă discordantă, iar toate obiectele sanitare sunt de culoare neagră, completate de mobilierul gri antracit.
urmează în emisiune. Bucătării la modă. Sculpturi kinetice din piese auto. Timișoara, eveniment dedicat arhitecților și designerilor de interior. O bună cunoaștere a materialelor și a soluțiilor tehnice este extrem de importantă pentru toți profesioniștii din arhitectură și design interior. Acesta a fost și scopul evenimentului organizat de către cel mai mare distribuitor de furnizaje din Timișoara. Să vedem despre ce este vorba. Revoluția tehnologică se face simțită în toate domeniile. Pe zi ce trece apar noi soluții și produse care sunt menite să ne facă viața mai confortabilă. Tocmai de aceea, unul dintre cei mai mari furnizori de ceramică și finisaje din Timișoara a organizat la începutul acestui an un eveniment care a adus față în față producătorii, arhitecții și designerii de interior. Ne bucurăm să organizăm primul Friends Meeting din anul acesta, în care dorința noastră a fost să conectăm designerii, arhitecții și furnizorii într-o experiență inedită. Cred în acest gen de eveniment, ajută partenerii noștri, designerii și arhitecții, să fie mereu actualizați cu noutățile din domeniu și ne-am propus ca anul acesta să realizăm cât mai multe evenimente de genul acesta. Evenimentul a propus informarea profesioniștilor din domeniu despre tehnologiile și produsele noi, dar și ce avantaje oferă. Una dintre inovațiile prezente în cadrul evenimentului a fost decul ceramic cu rezistență ridicată la variațiile de temperatură. Decul ceramic este o inovație. În momentul de față nu mai există alt producător care să facă acest produs, acest dec ceramic. Există, bineînțeles, variante din lemn natural, există variantele din WPC, există din plasticul acela. Nu se zgârie, nu este atacat de acarie, nu este atacat de soare, nu are nevoie de mentenanță, nu are nevoie de băițuire. O altă noutate vine de la un producător german de instalații. Acesta a propus câteva soluții prin care a eliminat problema blocajelor, dar și a mirosurilor urâte. Ceea ce este foarte important este faptul că putem să curățăm sifoanele sau rigolele de duș foarte, foarte ușor, astfel că nu mai avem neplăcerea de a ne ajunge apa din baie în cameră, doar prin simpla ridicare a capacului și accesul la garda de apă. Prezentarea a fost foarte interesantă din punct de vedere profesional. Am aflat de produse noi, mai ales decul pentru piscină din parte ceramică. Este o inovație și sperăm să fie utilizat și implementat în cât mai multe proiecte. De asemenea și pe parte de rigole, sifoane, merită investit în calitate. Să fii la curent cu toate produsele și soluțiile tehnice care apar este mult mai complicat decât pare. Tocmai de aceea, genul acesta de evenimente sunt extrem de utile pentru arhitecți și designeri. În întreaga noastră activitate încercăm să venim în primul rând cu soluții inovatoare, cum ne spune și motto, îndrăznim să fim diferiți, atât ca mentalitate, cât și ca produse, adică în momentul în care veți intra la noi în magazin, nu veți întâlni acel vânzător clasic. În primul rând, noi suntem interesați aici să găsim soluții pentru fiecare persoană. Prezentarea a fost foarte interesantă. În primul rând, mi se pare că pentru un profesionist e foarte important să fie la curent cu tot ce apare, iar prin intermediul acestor prezentări aflăm și noi și care sunt ultimele tendințe, dar mai important pentru noi, pentru arhitecți, care sunt ultimele tehnologii. Pentru că dacă nu suntem în pas cu ultimele tehnologii, nici nu putem să proiectăm la standardele solicitate. Pentru proiectele de calitate, dar și pentru o înțelegere mai bună a materialelor și soluțiilor noi apărute, singura modalitate prin care profesioniștii din acest domeniu pot să evolueze este să fie la curent constant cu cele mai noi tendințe și fenomene și să-și adapteze modul de lucru la acestea. Tocmai de aceea, acest tip de evenimente sunt extrem de utile și benefice. Ce este o bucătărie de lux, dar și care sunt cele mai noi tendințe pentru acest tip de imobilier, vă spun imediat în primul episod dedicat acestui subiect. În designul interior, trendurile în amenajări țin cont de tendințele generale ale mediului social și economic. După o perioadă relativ agitată, accentul se pune pe alegerea unor piese cu caracter practic, cu o funcționalitate cât mai bună și care lasă suficient loc pentru individualitate și libertate de expresie. Dacă anul trecut vorbeam despre toate lucrurile slim, minimaliste, totul la minim, așa, păi anul ăsta a revenit măria sa, formă, volum. Și începem cu această bucătărie unică.
Problema multor arhitecți era să rezolve legătura între masă, în care tu poți să fie masă de dining, care trebuie să fie înălțimea 75, și blatul de bucătărie, care trebuie să existe la cota 90. 85-90 depinde de înălțimea ta și acest element masiv. Da, poate unii ar spune, băi, ați pierdut aici tot spațiul, cam să vreo 16-17 cm, dar atenție, bucătăria astăzi înseamnă o anvelopă la toate echipamentele și în primul rând trebuie să pleci la gândirea clar ce echipamente vrei să ai în bucătăria ta. În cazul dat, o hotă încorporată, plită, grilă, elemente de scurgere, toate lucrurile trebuie să regăsească, frigider, mașină de spălat vase, 2 frigidere, poate un congelator, cuptor, un microunde, toate împreună se adună la niște lucruri care sunt destul de standarde. Gândește că nu poți să vii să spui, băi, vreau cuptorul de dimensiunea, să zicem, 71. El este standard, 59. Uite cum este făcută trecerea. În primul rând, când curge apa, nu se scurge pe fațadă. Într-așa mod nu ne trebuie o consolă și pot să am linia și la mobilier, cum în cazul dat este acest furnir deosebit, în care lateralele sunt din metal, dividerele sunt din lemn, sertarea are o flexibilitate destul de redusă ca să nu, și la închidere, cum suntem obișnuiți noi, trebuie să fie totul aliniat perfect. Ce avem noi aici? În primul și în primul rând avem plită integrată în blatul de ceramică. Vezi aceste semne aici? Care sunt puțin așa bucerdate, roase în spațiu. Deci aici sunt zone de încălzire care tu o pornești de aici și fiecare zonă lucrează. Da, deci nu mai trebuie, este plita invizibilă. Deci dacă tu ai crezut că există doar hotă invizibilă, există și plită invizibilă care o vezi aici. Dacă o pornești, poți să gătești, da? Și întrebarea este, da, unde dacă gătesc eu carnea aia sau ce acolo, se pleacă tot ce este? Mamă, cred că te-ai prins, avem aici o linie și aici avem hota. Ta-da! Wow! Nu este doar o hotă. Deci efectiv jumătate de bucătărie a urcat sus. Și ce s-a întâmplat aici? S-a aprins și lumina. Ce avem aici? Măria sa, frigiderul, pentru că am revenit la ideea că toată bucătăria se construiește în jurul echipamentelor și echipamentele îți dictează ție condițiile, pentru că vrei să ai vinișor aici, vrei să ai tot felul de deschideri, închideri. Gândește câte componente și câte elemente poate să aibă bucătărie, câte lucruri trebuie să depozitezi aici, cât îi ia mintea. Uite aici, cum de-au reușit să combine 3 materiale într-o singură bucătărie. Lemnul, care este așa înnegrit puțin, făcut, mamă, deci are, auzi? Este textura. Metalul, care are această vinatură care trece lent spre el. Și acest, unul spune, băi, dar cum, băi, asta e mai înaltă, asta e mai joasă, asta e mai jos. Pentru că aici noi gătim, aici noi preparăm, este semi-profesională, un LED în tot lungimea, o hotă imensă, genială, da? Și uite aici, iarăși, aparat, frigider. Chiar dacă liniile minimaliste sau cele de inspirație scandinavă au predominat designul de interior al ultimilor ani, în 2023 poți să-ți exprimi mai mult creativitatea, iar bucătăria poate fi un loc unde îți poți pune ideile în practică cu ușurință. Rămâi cu noi, ne întoarcem după pauză cu povestea lui Gabriel Dinu. Sculpturi kinetice din piese auto. Ce poți face cu resturile metalice? Un răspuns ar fi reciclarea, dar în cazul lui Gabriel Dinu, răspunsul este obiecte decorative. Urmăriți povestea inedită a unui artist care transformă metalul în artă. De la copilul străzii care spăla parabrize, la artistul din garaj, povestea de viața lui Gabriel Dinu poate fi cu siguranță un scenariu de film. Artistul bucureștean transformă fierul vechi în opere de artă, un alt fel de Ion Bârlădeanu care face colaje din piesele grele ale garajelor. Eu la ăsta mic îi zic fulgerică. De ce îi zic fulgerică? Pentru că este un DJ. Acum, singura chestie care e că am cumpărat acești Adidas, dar mi-a părut foarte interesant, tot așa am luat din târg. Zic, trebuie să fac ceva cu ei. Îi aveam pe ăștia 2 și aveam și castofonul ăsta luat după, pot să spun. El și chiar funcțional. E din 1984. Căștile originale, dar ce contează este că are forma unui cap, ca și roboțelul, iar restul sunt piese auto pe aici. Arcul cu supape,
Bucureșteanul este tâmplar de meserie, dar dintotdeauna i-a plăcut să meșterească orice, încă de la 7 ani, când bunica lui l-a învățat să coasă la mașină. A lucrat și pe șantier ca necalificat și la uzina de marmură încă de copil. A avut o familie săracă, așa că a trebuit de mic să se descurce, de prea mic. Ideile îmi vin din jocuri, filme, din tot ce se mișcă pe lângă noi. Natură, de exemplu, acum ce se întâmplă? Partea cu războiul, cu COVID-ul, din toate am câteva teme. Uite, de exemplu, acum am și un Batman, am și, uite, asta e tematica cu vaccinarea, de exemplu, scorpionul ăsta după masă. După ce se naște ideea, toate obiectele inutile se înfrățesc în obiecte noi și primesc o nouă viață. Piesele nefolositoare de mașini, ceasuri vechi sau electrocasnice nefolosite devin în mâinile lui Gabriel sculpturi mecanice ce invocă făpturi fantastice. Aici sunt materiale reciclabile 100%, deci mie îmi place foarte mult să reciclez material. Sticlă, foarte mult fier. Dacă îmi place ceva, ceasuri de-astea vechi, scot piesele de ceasuri și le integrez în toate lucrurile. Dacă sunt foarte multe ceasuri, piese de ceasuri. Aici sunt 99% piese auto, tot ce se vede. Aici mai am niște țevi de cupru, injectoare de la un Passat. În general sunt de la cutii de viteze, tripode, culbutori, pinioane, lanțuri duble de Mercedes, tot o grămadă de piese. Pune și axele cu came și volanta jos. Și l-am făcut și pe ăsta, lupul Daci. Hai să-l fac și pe ăsta. Aveți onoarea să-l vedeți acum integrat 100% pentru că eu nu l-am prezentat până acum. Partea importantă și interesantă la ceea ce fac eu, că nu le fac statice. Adică le fac, de exemplu, să se miște mecanic, capul, coada. Uite, coada o fac să se ridice așa. Pasiunea pentru jocurile video îi aduce și multe idei. Vede lucruri și le pune în practică, dar din momentul în care aliniază fierătănile, parcă urcă singure în șablonul piesei, lucrurile se leagă. Aici, practic, am o chitară care este foarte grea, are undeva la vreo 40-50 de kilograme. Iar aici avem un prăpător, tot așa vechi, cumpărat din târg, am dat un leu pe el. Aici avem două distribuții de mașini, nu pot să le dau numele. Practic sunt lanțuri de distribuții, pinioane. Dacă la început sursa materiei prime erau târgurile, acum există oameni, dar și servisuri auto care îi donează piesele. Materia primă, practic, este donată de la foarte multe servisuri din București. Să le dea Dumnezeu sănătate, că mă ajută cu materie primă și mă subvenționează. Tot ce se vede este donație. Tot ce se vede e donație. Foarte multe colete din țară, foarte multe servisuri. Vin și îmi fac colete. Poți să-ți faci și o colectă să strâng? A venit cineva și mi-a adus această cutie. Ele sunt vechi, dar înăuntru sunt pline cu rotițe. Îți dai seama că asta o să le integrez în ceva, nu știu, o să fac ceva din ele. De exemplu, asta, deja m-am și gândit, asta poate să fie coap sau la un roboțel. Obiectele realizate de Gabriel Dinu aduc aminte de sculpturile kinetice ale celebrului sculptor elvețian Gene Tingley. Considerat unul dintre cei mai proeminenți practicanți ai artei kinetice, lucrările lui Tingley au satirizat industrializarea și dependența crescută a societății moderne de tehnologie și de mașini. Ce mi-aș dori foarte mult să fac, dacă reușesc să fac 2-3 expoziții anul ăsta 2023 în București sau la Timișoara, că am înțeles că este anul cultural la Timișoara, dacă aș primi invitații acolo, m-aș duce cu cel mai mare drag de inimă. Dacă nu, poate la Sibiu, iar visul meu este să fac un muzeu. Dacă reușesc, dacă nu, asta este. Cam atât, nimic mai mult. Acestea au fost subiectele de astăzi. Sper că v-au inspirat și v-au fost de folos. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă invit să urmăriți platformele de social media și site-ul casamagazin.ro. Pe mine mă găsiți pe conturile de social media Victor Grosu și pe vlog, pe YouTube, unde urc în fiecare săptămână un video nou despre design interior. Follow and subscribe! Emisiune prezentată de Polyform, Home Lux, Pastel Ceramica, Alumil, eficiență termică și confort.